Nu mai am răbdare, trebuie să vă arăt unde am ajuns. Haideți bine. Casa asta e făcută dintr-o șură. Dacă vă uitați aici, se vede că acolo era o ușă. Și a fost transformat în două apartamente. Unul e aici, unde stăm noi, și unul e acolo. Și hai să vă arăt cum arată apartamentul în care stăm noi. No, bun. Aici este bucătăria, care mai de mult era locul unde stăteau bătrânii. Uite cât de frumoasă este și câte detalii. Ador. Vreau să vă arăt un pic baia. Aici este baia. Uite ce drăguță e. Avem un duș. Și asta de lemn. E minunată. Și acolo avem WC-ul. Și uite ce fain e ghiveta asta. Mergem mai departe. Acum e Edi la el acasă. Hai să mergem mai departe. Aici este un loc tare fain de stat și poate de citit o carte. Ia uite. Minunat. Super mult îmi place. Ia. Hai să vă zic acum câteva lucruri despre acest loc. Și anume, aici cândva era șura. Deci aici am zis că e casa în care stăteau bătrânii. Și locul ăsta era șura, unde se punea fân acolo sus. Și pe partea cealaltă, unde acum este din alt apartament, erau animalele. Și aici, unde este un pic diferit lemnul, a fost modificat pentru că era gaură, ca să poți să iei fânul din pod de aici și să-l pui la animale acolo jos. Minunat. Deci, haideți să mergem și la etaj. Aici, la etaj, era loc unde țineau fânul oamenii și așa arată etajul. Aici e dormitorul, de fapt. Un pat de 2 persoane și încă un pat de 2 persoane. Este cumva o casă de familie. Acolo mai este un pat, un pat tradițional maramureșan. Și toate paturile tradiționale maramureșane arată cam așa și erau de o persoană. Și picioarele au fost tăiate pentru că erau mai înalte, tocmai ca să nu le fie frig. Uite cum arată și lada asta. Mai am un loc și anume în spatele casei. Acolo e de fapt un râu. Și aici este o laviță. E minunat. Acolo se află o saună și un ciubăr, dar sunt în lucru în momentul ăsta. Însă o să fie gata cât de curând. Minunat. Ia uite ce face Edi.